Pe timp de vară, de obicei evităm să facem mișcare la temperaturi mari. Ne trezim cât mai devreme pentru alergare sau ieșim la antrenamente seara târziu, când e mai răcoare. Totuși, se pare că dacă vrem să ne îmbunătățim performanțele sportive, în loc să ne ferim de căldură, putem să profităm de ea. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist sportiv și alergător amator pe distanțe lungi și în acest clip vreau să-ți vorbesc despre antrenamentele la temperaturi ridicate. Ce trebuie să faci ca să ai doar beneficii și niciun risc? Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Mai multe studii au arătat că antrenamentele la temperaturi crescute determină adaptări fiziologice care îmbunătățesc performanțele sportive, iar asta inclusiv când vremea va fi mai rece. Efectele antrenamentelor pe căldură au fost obiectul a numeroase studii încă din anii 60, acestea analizând diferite variante: expuneri zilnice de 50-100 de minute, o dată sau de mai multe ori pe zi, aclimatizare activă prin activitate fizică într-un mediu cald sau cu mai multe haine, perioade de la 4 la 27 de zile de expunere, etc. Când transpirăm pentru a ne răci corpul, sângele se îndreaptă preponderent spre piele, disipând căldura. Astfel, la mușchi va ajunge un volum scăzut de sânge, adică mai puțin oxigen, esențial pentru un efort aerob. De aici senzația crescută de disconfort la activitatea fizică în căldură, mai ales dacă nu suntem obișnuiți cu aceste condiții. Aclimatizarea este procesul prin care o persoană se adaptează treptat la condiții diferite de mediu, ceea ce permite corpului să-și mențină funcțiile și performanța sportivă în cadrul unei varietăți de situații termice. În cazul aclimatizării la căldură, organismul face o serie de modificări interne pentru a funcționa mai bine la temperaturi ridicate. S-a constatat că antrenamentele la căldură de 2-3 ori pe săptămână timp de 20 până la 90 de minute produc mai multe efecte de adaptare, printre care mărirea volumului plasmei sanguine. Astfel, sângele contribuie nu doar la răcirea pielii, ci în același timp transportă eficient oxigenul la mușchi, reducerea concentrației de lactat în sânge, transpirație mai abundentă, scăderea concentrației de electroliți din transpirație, scăderea ritmului cardiac, economisirea glicogenului muscular, temperatura corpului mai scăzută, un ritm cardiac mai redus în timpul exercițiilor fizice. S-a observat că antrenamentele la 60% din VO2 max pe vreme caldă produc cele mai rapide rezultate, în timp ce simpla expunere pasivă la căldură cele mai lente. Un studiu a arătat că după un antrenament de 10 zile la căldură, cicliștii și-au crescut nivelul VO2 max cu 8% în condiții de temperaturi ridicate și cu 5% în condiții de temperaturi reci. De asemenea, puterea la pragul lactat a fost cu 5% mai ridicată, iar volumul de plasmă și debitul cardiac maxim cu 6-9% mai mari. Performanțele sportive la temperaturi scăzute și ridicate s-au îmbunătățit cu 6 și respectiv 8%. Una dintre cele mai importante concluzii a fost că aclimatizarea la căldură crește inclusiv pragul lactat la efort într-un mediu rece. În plus, după 7-10 zile de aclimatizare la căldură, volumul plasmei în stare de repaus se poate mări cu 4 până la 13%. O altă cercetare a confirmat rezultatele. S-a observat că după 8-14 zile de expunere la căldură, atleții au avut un ritm cardiac mai scăzut decât anterior, la aceeași viteză, au început să transpire mai repede și au avut temperatura corpului mai redusă. Aceste adaptări la antrenamentul la căldură au făcut ca sportivii să fie mai eficienți în toate condițiile termice. S-a constatat că 80% din adaptări au loc în primele 4-6 zile de expunere, iar aproximativ 7-10 zile de antrenament la căldură sunt suficiente pentru a-ți crește ulterior performanțele sportive chiar și la temperaturi mai scăzute. Cât timp durează efectele aclimatizării la căldură? Se pare că o zi de aclimatizare la căldură se pierde la fiecare 2-5 zile petrecute departe de căldură. Astfel, după 48 de ore fără expunere la temperaturi ridicate, se pierd 2,5% din adaptări cu fiecare zi care trece. Dar hai să vedem cum te ajută aceste informații. Dacă vei participa la o competiție sportivă unde foarte probabil va fi cald, este clar că o aclimatizare anterioară te va ajuta mult. Totuși, chiar dacă nu vei participa la o cursă în Sahara, antrenamentele pe căldură îți pot fi de folos. Acestea te vor ajuta să performezi mai bine și în condiții de temperaturi mai scăzute, iar efortul perceput va fi mai redus. Asta nu înseamnă că trebuie să te antrenezi mereu pe arșiță, ci doar că poți folosi căldura verii în avantajul tău în pregătirea unei curse importante. Profită de vremea caldă ca să-ți îmbunătățești condiția fizică, însă nu uita de măsurile de precauție. Iată câteva sfaturi pentru antrenamente în siguranță la temperaturi ridicate. Îmbracă-te în haine albe sau deschise la culoare.
Poartă o șapcă, de preferat cu protecție pentru ceafă sau un baf. Nu uita ochelarii de soare și crema de protecție solară. Începe treptat cu antrenamente scurte și la intensitate redusă. Aleargă la un pace confortabil pentru primele 2-3 antrenamente la căldură și evită temperaturile de peste 32 de grade dacă nu ești deja într-o formă fizică bună. Evită să faci antrenamente pentru timp îndelugat în temperaturi mai de 38 de grade Celsius. Hidratează-te bine. Desigur, vei transpira mult și risci să te deshidratezi, așa că e important să ai mereu la îndemână apă și electroliți, mai ales sodiu, magneziu și potasiu. Deshidratarea are un efect puternic asupra performanței în alergare. O pierdere de 2% din greutatea corpului duce la o scădere cu 4-6% a performanțelor sportive. Bea cantități mici de lichid pe toată durata antrenamentului și nu aștepta să ți se facă sete. Alege un traseu cât mai aproape de casă sau de un loc unde poți sta la răcoare dacă va fi necesar. Poți găsi o buclă în cartierul unde locuiești pe care să o parcurgi de mai multe ori. Antrenează-te în interior folosind banda de alergare sau bicicleta staționară dacă vrei să ai un control mai mare asupra temperaturii. Sper că aceste informații să-ți fie de folos. Îți doresc succes și nu uita să te abonezi la canalul Superfit.